În acest sfârșit de săptămână, sala de atletism din cadrul Complexului Sportiv Național Lia Manoliu din București va găzdui o nouă ediție a campionatelor naționale de atletism. Cei mai buni sportivi din toată țara vor lupta pentru podium. O întrecere spectaculoasă se anunță la proba de 60 de metri, în care sunt înscriși și atleții slătineni antrenați de Dan Bărbuți, Daniel Budin, Marius Șerban și Andrei Neagoe. Toți adversarii ne suntem foarte bine pregătiți. Ne-am confruntat acum două zile între noi la niște starturi și toți eram cam pe aceeași linie, toți am dat performanța care a trebuit. Acum, într-un concurs, se pot întâmpla multe. Depinde cum poți să prinzi startul, depinde dacă nu se ivește o problemă de sănătate. Ca și obiectiv, în urma verificărilor din săptămâna trecute, îmi doresc câștigarea campionatelor naționale, iar peste două săptămâni participarea la campionatul balcanic. Nu este o competiție ușoară, vor veni în toată țara. Am avut două săptămâni mai grele pentru că am contactat un virus și am fost bolnav. De fapt, 3-4 zile mă simt mult mai bine și sper că obțin un rezultat foarte bun la campionatele naționale. Sper să obțin un record cât mai apropiat sau, dacă nu, să-l bat pe cel personal de 6-7-6 și sper să o clasificăm prin 3, prin o medalie. Concurez la 60 de metri și la săritura în lungime și aș vrea să-mi fac record personal la 60 de metri și la lungime să pot să sar, că am fost accidentat. La proba de 400 de metri, printre cei care vor lupta umăr la umăr, se numără și Cosmin Dincă și Pavel Nichituș. Etapa finală a campionatelor naționale de atletism rezervată seniorilor și tineretului se va desfășura în perioada 3-4 februarie.